În contextul actual al infecției cu SARS-CoV-2 se vorbește tot mai mult despre imunitate și rolul ei în prevenirea infecțiilor virale. Dar ce este imunitatea? Imunitatea este capacitatea organismelor multicelulare de a rezista microorganismelor dăunătoare, practic de a ne apăra de virus, bacterii și alte toxine. Aceasta implică componente specifice și nespecifice. Componentele nespecifice sunt reprezentate de totalitatea structurilor și mecanismelor cu rol protector, cum ar fi tegumentele, mucoasele, enzimele secretate exocrin, precum și alte structuri care acționează ca bariere sau eliminatori ai unei game largi de agenți patogeni. Vorbim despre două tipuri de imunitate. Imunitatea moștenită, nespecifică, care este reprezentată de tot sistemul complex de celule și molecule care oferă protecția de bază, și despre imunitatea dobândită, cea specifică, care apare în mod natural activ prin contactul direct al organismului cu agenții patogeni, dezvoltând anticorpi antiagentul respectiv, lucru care împiedică o eventuală reinfectare, sau se dobândește artificial prin vaccinare. Când sistemul nostru imunitar este puternic, avem șanse mai mari de a combate răcelile și alte infecții. Există câteva metode prin care ne putem stimula imunitatea. De exemplu, evitarea stresului, gândirea pozitivă, respectarea programului de somn, igienă personală riguroasă, alegeri alimentare sănătoase, renunțarea la consumul de alcool și fumat, exercițiile fizice, dar și vitaminele și suplimentele alimentare imunostimulatoare. Există o mulțime de studii clinice care au arătat efectele pozitive ale unor suplimente și remedii naturale în prevenirea și tratarea infecțiilor virale. Însă, este foarte important să alegem suplimente de calitate, conținând extracte standardizate și care sunt produse la cele mai înalte standarde legislative GMP și ISO. Un astfel de supliment care respectă toate aceste cerințe este suplimentul alimentar Novimun Protect. Novimun Protect este o formulă complexă, special concepută pentru a întări și proteja organismul, care oferă nutrienții esențiali pentru un sistem imunitar puternic. Conține quercetină, ceai verde, vitamina C, selenium, omega-3, scorțișoară și lemn dulce, componente cu proprietăți dovedite antivirale și antioxidante. Prin conținutul de quercetină are efect antioxidant, antiinflamator, antibacterian și antiviral. Ceaiul verde este recunoscut ca una dintre cele mai renumite surse de polifenoli cu proprietăți antioxidante, având un efect antiviral, antiinflamator și de stimulare a funcțiilor sistemului imunitar. Vitamina C joacă un rol important în răspunsul imunitar la stres și la infecțiile virale sau bacteriene. Studiile recente susțin importanța aportului de selenium împreună cu vitamina D și zinc în creșterea rezistenței la infecția COVID-19, acesta având un efect puternic antiviral și antiinflamator. Cele mai recente studii arată că suplimentarea cu acizi grași omega-3 la pacienții cu COVID-19 pare să aibă un efect benefic în gestionarea furtunei de citochine, fiind considerată o terapie de susținere și o strategie de prevenire în infecția cu SARS-CoV-2. Lemnul dulce are proprietăți imunostimulante excelente prin activarea proliferării limfocitelor T și rol în ameliorarea afecțiunilor respiratorii prin fluidificarea secrețiilor traheobronșice și faringiene, ușurând congestia și tusea. Scorțișoara are și ea proprietăți antimicrobiene, antifungice și antivirale care îmbunătățesc sistemul imunitar, protejând organismul împotriva infecțiilor, răcelilor și gripei, fiind o sursă bogată de antioxidanți. În concluzie, Novimun Protect este o formulă complexă, special concepută pentru a proteja și întări organismul, care oferă nutrienții esențiali pentru un sistem imunitar puternic, având un efect antioxidant, protejând celulele împotriva stresului oxidativ. Datorită proprietăților ingredientelor din Novimun, acesta este indicat pentru funcționarea normală a sistemului imunitar, în virozele respiratorii, în infecțiile virale, pentru creșterea funcției imunitare la persoanele supra-solicitate fizic și mental, pentru protejarea de agenți patogeni, incluzând aici rinovirusuri, adenovirusuri și coronavirusuri. Modul de administrare al acestui produs este de 2 capsule pe zi seara, cu o cantitate suficientă de apă sau conform recomandării profesionistului în sănătate. Toată gama de suplimente alimentare BioSunline respectă standardele de calitate,
prin materia primă de înaltă calitate folosită, prin folosirea de extracte standardizate care asigură dosajul optim terapeutic, prin lipsa substanțelor artificiale, a parabenilor, coloranților de sinteză sau a aromelor de sinteză și, bineînțeles, prin producția conform standardelor GMP și ISO. Pentru mai multe suplimente din gama BioSunline, vă rugăm vizitați site-ul nostru www.biosunline.ro.